Salutare oameni buni și bine v-am găsit la o nouă serie alături de Joker. Aveți canalul lui în descriere. Astăzi începe o nouă serie, un SMP nou numit Villagers. Zici și tu ceva, Joker. Hey guys! Și nimic, asta e primul video din această serie. Seria asta se va numi Villagers și încă așteptăm persoane. Da, recrutăm minim 150 de abonați și să aibă acolo ceva vizionări, nu foarte multe. Bă, da, eu am o freză lăsat de dorit. Suntem aici în Villagers, într-un sătuc mititel. Nu, ia-mă tot, fură tot. Tot ia, frate. Nu mai lăsa de suntem, am uitat să precizăm că suntem pe 1.9 și că, nu știu, eu joc pentru prima dată pe 1.9 și îmi place șmechet. Gata, am și-o de mâncare. Păi, replantează. Dacă ne mutăm aici sau mergem în altă parte. Ne mutăm, stăm aici, deocamdată, ce-am făcut? Pe aici replantează. Replantez. Dar ce mi-e ce a făcut? Da. Deci cine vrea să participe în acest SMP să ne contacteze ori pe mine ori pe Joker și să aibă minim 150 de abonați, să aibă calitate audio și video destul de ok, nu foarte, nu cerem extra. Bă, da, asta e nu cerem extraordinar de mult, dar o calitate decentă pentru orice. Să nu aveți un microfon de radio. Da, la de 10 lei. Da, să fie destul de ok. Da. Avem aici o bucată de carne. Păi, dar și mie nu-mi place Villagerul ăsta, frate, e băguit tot, eu zic să plecăm. bine, hai să plecăm. Hai să ne luăm tot. Ia tot și iar după ce am plantat. și eu am plătat. Măcar avem mâncare. Da, și ne-a spawnat așa și am tot căutam noi nume. Am venit cu nume de alea random. Mortalii. Pirații. Și zic, bă, dacă ne-a spawnat încă un villager, hai Villagers SMP. Am căutat repede pe YouTube să văd dacă mai există ceva. Cu Villagers nu exista, zic gata, am găsit nume. Și cartofi avem. Păi da, eu am o grămadă. Bun, hai să luăm niște lemn de aici ca să nu mai stăm să spargem de ăsta de neprelucrat. Da, dar ia Getting wood. Și da. Da, bă. Hai să mergem să căutăm tot pe aici pe lângă Villagers, că o să ne spawneze tot pe aici. Mamă, un Ender, frate, de ce zici și Ender ăla nu moare? De ce? Păi Enderii nu mor la lumea. Bă, Ce m-am speriat. Și eu. Credeai că mă atac. Și mai e unul. Să eu la Villager. Da, e Villager ăsta. Păi avem nevoie de niște lemn. Bă, l-au futut morți, de ce mă speriat. Oh, câte oi sunt pe aici. Nu, dar nu te văd unde ești. Uite aici. Unde? Nu știu unde ești. Sunt aici lângă shot. Uite-te în spate. Nu te văd. Aici, în spatele tău. Gata, hai. Bun, după tine. Trebuie să salvăm coordonatele. Bun, în episodul ăsta, nu știu cât să aibă. 15 minute. 15 minute, da, e ok. Deci, aproape 15 minute, dați seama că nu putem să oprim exact gata, la 15 minute fac oprit. Bun, hai să... Eu am luat 3 bucăți de lemn. Nu, mai ia. Ce să putem? Ok. Pe ce trebuia să vii la același copac cu mine? E tu ai. Păi știu, sunt foarte multe oi pe aici. Bă, de iată cum cresc copacii ăștia. Așa creșteau și înainte pe 1.8? Da. În noapte erau deja. Asta e savană. Da? Așa e, da. Nu știu, pula mea. Nu prea le-am cu mai greu, de ce să mă... Bă, deci părul meu zici că e o creastă în puii mei, dar nu e. Așa stă el, e supărat azi. Bun, am un cartof, 3 sfecle de alea roșii sau ce dracu sunt. 49, mamă, 49 de morcovi am. Dar eu cred că cu sfecla aia trebuie să faci, poți să faci numai culoare roșie. Poți să și mănânci. Păi da. și cât angără ăsta? Nu știu, stai că am decât jumate, stai să scad mai mult. Hai să mergem, nu știu, în ce parte? Să luăm găini, oi, nu găini. Dă-le morților, că le luăm păi după. ne luăm patul, ne facem patul. Da. Nu știu dacă mă găsești. Stai așa, ce-mi fac? Stai că fac, să nu-ți faci pickaxe, că îmi fac eu unul rapid de lemn și după mă duc să iau piatră și după ne fac eu amândouă de piatră. Nu, am făcut doar o sac de lemn. Chiar nu-ți mai faci. Păi da, nu mai fac. Stai așa, că mă duc acum și iau niște piatră. Niște pietricică. Pietricică.
Bun, am luat 4, 5. Eu zic că hai să iau mai multe ca Ok, să putem să plecăm, zic. Am luat destul. stai așa. Câtă lână ai? 7. Oh, ajunge. Da, ajunge la 6. Mai luăm în caz de... Gata. Am luat și piatră. Stai să fac pickaxe-urile alea de piatră. Dar nu mai văd crafting-ul. Mai în spate. Ah, gata. Gata, l-am văzut. Așa. Pam, pam, pam. Te aud pe tine, ninja, cum dai pe acolo. Deci, Gata, ia pickaxe. Vrei și o sabie de piatră? dacă ai, da. Da, nu face. Mergem rapid, minăm puțin fier. Uite, am văzut eu acolo ceva. Ah, nu, stai, că știu eu unde e unul închei. Vino după mine. Vino încoa. Ah, Long. sub villager. L-am Da. văzut și eu. Dar nu mai știu pe unde era. Unde ești? Mamă, bă, da, al dracu ăsta vine, dar nu mă lovește. Păi, Pe aici, așa pe să te undeva sperii, era. știi? Să dea și șmeche. Uite niște căluți pe aici, niște mânji. Bă, Uite-le, unde uite-le aici, uite-le aici. Uite-le aici. Nu te văd. Stânga. Nu, dreapta sau... Dreapta, uite, în spate. Aici. Oh, Hai. iron. Da, ia aer. Cum e mai mult? Ah, nu. A, trebuie să mă niște. Ia, stai să... E doar Ce dracu, nici nu-mi dă asta de mâncat. Ah, ba da, jumate dă. Dar cred că trebuie prăjită. Dar Am nu găsit știu dacă niște se poate cărbuni. prăji. Nu știu. Hai că iau cărbunul ăsta după aceea. What the fuck? Mă bate skeleton. Pa americano, pa para pa. Dar nu-i mare chestie. Ah, wow. E mare pe aici. Vezi aer. Am luat cărbunul ăsta, cum să ne trebuiască. Mamă, ce e aici? Ah, mamă, vino cu Să iau aer. Hai ala. Mamă, cât e aici să-mi bag picioarele. 1, Am 2, nevoie de aer. 3, 4, 5, Ce numeri te-au 6. Fierul. 7 bucăți. Într-un foc așa. Deci aici este cover? Nu știu. Ce dracu e asta? Ah, e chestia aia de la vedere, fântână. Hai să ieșim, că s-a terminat. Mai e ceva pe aici? Nu cred. În partea aia să mai continua ceva? Nu. Se oprea. Bun, deci hai Da, să pe gata. aici. Ai fost pe aici? Ba da. Ah, pe aici nu. LOL. Ah, te duci tot. Tot rău. Nu. Pe Bun. partea asta lantă? A fost? Da, dar ba nu. Ba da, am fost, se închide. Nu se închide. Ba da. Ba nu. Cum, Ba da. Ba da. M-a și lovit. Bă, eu mor. Mor. Iși. Nu. Hai să ieșim de aici. Mamă, vine și ăsta după mine. Mamă, se face și seară. O, da, e deșert aici, putem găsi piramidă. Ne mutăm într-o piramidă. Păi hai să căutăm o piramidă. Ia Hai să și căutăm o tu ăla. Bă, hai Sugar stai cane. așa. Sugar cane. Stai așa, înțeleg. Stai să fac un cuptor și să pun mâncarea. Nu, stai, hai să dormim, eu zic. Fă patul. Stai așa ca să fac și cuptorul, pun și fierul. Stai că pun întâi fierul. Băi, de ăștia vine după noi. Ăștia vine după Gata, noi. culcă-te repede. Haide, culcă-te. Gata. Perfect. Mi-am făcut casă pe stradă. Bă, da. Mamă, ce e aici? Ești nebun, mă? Bă, ăștia vin după... Mamă, și luați... Bă, mă, cât sunt? Mamă, cum mă explodează. Wow, what the fuck. Sunt vreo 3 creeper pe aici. Mai e și unul în spatele meu. Oh, uite-l. Ia tot, hai să plecăm, frate. Nu lăsa să spargă alea. Le coacem acolo. Nu! Gata, nu l-o spart, l-am luat eu. Le-ai luat? Da. Bun. S-a luat și fierul? S-a făcut ceva? Da, 4. Bun. Stai, nu le arunca. Ține-le. Hai, unde mergem? Hai mai încolo.
Hai să căutăm o piramidă. Dar stai așa să mănânc și eu, că eu mor de foame și nu pot să alerg. Eu am mâncat morcov. Vezi să nu mâncăm tot, ca să le putem reîmplanta. Eu am și carne, eu. Dar nu-i prăjit. Eu n-am carne. Eu, Uite un iepure. Iepure! Dar nu-ți dă nimic, e mic. E mic. Dă-l mort. Nu cred că zice. Oh, Aici alt cave aici. eu zic să mergi, hai să mergi. Iau pe acolo, iau pe... Mamă, cât de mare e. Cred. Sau? Ce dracu mă ne ridică sus? Te ridică în sus? Da. Bine. Nu e nimica. Nu știu ce este. Ești Sau ce? pusat troll aici. Unde mergem? Hai să mergem pe pământ, că nu-mi place în deșert. Păi în deșert... Nu, nu este piramidă, nu cred. Dar acolo e super mare pe deșertul ăsta. Ce? Eu zic că găsim Bă, o, stai mă, găsim dă o puțin, piramidă. unde ești? Te-am pierdut. Sunt aici, în spate. Dă puțin cuptorul să bag ceva la mâncare. Că mi-e foame de mor. Mi-e foame de mor. Dar chiar mai fă unul, ca și o mâncare. Păi nu mai am decât 5 bucăți, 5 de Am alea. eu. Bă, dar cărbune? Pune și cărbunele Dacă acolo. pui crafting... da, dar nu avem nici cărbune. Nu merge să ard chestia asta. Asta că bagaze. Îți dă mult. Pastramă. Eu mortoile alea pentru... Da. Hai că e o prima bucată. Fă un pickaxe de fier. N-am crafting. Păi, ba da. S-a spart ăla? Da. Fă unul, n-ai lemn? Ba da. Fă un... Câte fier mai sunt? Pune-le la topit. 13. Păi n-avem cărbune. Bă da mă, e cărbune aici. Păi și mâncare? Ajunge mă. Pam pam. Le-am luat pe toate. Sunt boss de boss. Acum de furie. Care ia primul? Hai să vedem. Stai. Hai acum să vedem care ia primul. Eu. Sac pac. Da, Bun, da, hai da. că am pierdut destul timpul. Hai să mergem mai încolo. Stai să-mi fac și mie mâncare. Câte mâncare ai? Una. Două. Gata, hai că mi-ajunge. Bărge și ăsta. Hai să mergem, nu știu. Stai să iau sugar cane-ul ăla după acolo. Păi da, ne trebuie că ok. Pentru enchant interior. Știu, pentru cărți. ce Mamă este? câte. Nu e nimic, că e doar o fântână. Ai. Ua, ce Da. fain este, ai văzut? N-ar fi trebuit o barcă, nu știu unde ești. Am plecat. Pe unde ești? Eu nu te mai văd. Nici nu te văd, ai intrat în ceva și nu te mai văd. Am luat sugar cane-ul. Uite, te văd. Uite chestia asta, ce fain e. Ce? Asta, Arcada aia. chiar drăguț. Eu zic să Hai luăm să barca. Cu barca ajungem mult mai repede. Păi fă o barcă. Ai lemn? Pune crafting. Asta că l-am. Tu l-ai. Da. Mergem cu bărcuța. Ca pirați. Da, dar ne chemăm villager. Hai, pun-o. Urc. Gata, haide. Bag. Dar nu pot să mă uit în spate, mă nașpa. Știu, nici eu nu pot. Dacă mă uit în spate, să duce în spate. Ia sugar cane. Este așa, ia oprește puțin să încerc ceva. Sunt. Cum dracu mă dau jos? Shift. Stai așa, este așa. Ia mergi. Nu merge. Ia mă, stai să mai încerc o dată. Da, nu merge, știu ce veți face. Ia mergi. Te dai jos. Nu merge, băga mea și cel. Hai, vino bă. Haide. Bagă viteză. Toate pânzele sus. Uite sugar cane acolo. Hai să luăm. Hai. Eu am câte bucăți? Eu am Stai că mai sunt câteva două. Da, să nu mai contează, îl plantăm pe asta. Eu am 16 bucăți, câte ai? Dar se închide 11. Lasă deșertul, mergi încolo. Se închide? Cred că da. Se închide apa? Nu știu. Da, ba nu. No. Mama, uite sugar cane aici. Asta-l luăm, e prea mult. Hai să-l lăsăm aici. Gata. Fugi.
Oh, Uite un dovleac, stai așa să Păi luăm, da, da, că da. e Haideți să e luăm. bun. Tururu, tururu, tururu. Cum stă? Ești foarte frumos. Oh, gata, s-a închis. Gata, aici. Gata. Perfect. Bun. Hai să mergem undeva pe sus pe Oh, aici. aici, uite. Începe Unde? iară. Ah, hai. Parcă văd că ne ducem venim tot aici. Da, îți dai Lasă-mă pe mine să conduc, lasă-mă pe mine să conduc. conduc. Hai, bă. Urcat? Da, gata. Mamă, ce viteză prinde, ești nebun? Uite aici, aia e prea puțin. A, uite pe aici. Mamă, cât e aici. Stai să-l luăm. Stai că nu coborăm. Îți deschid eu asta. A, și eu pot să dau din barcă. Păi da, poți. Dar e mult mai încet. Hai, sus. Sus că merge. Am crezut că nu ești în spate. Da. Sunt. Se închide? Da. Ia și tu barcă. Nu știu. A adaptat-o. A updatat-o. Unde are? Că arată și altfel în inventar. Păi Arată da. cu vâzle acum. Păi normal, dar nu putea să lase ca aia înainte. Și să-i schimbe că nu pui în apă. Uite Ce aici. facem aici? Mai e șapte. Nu mai e șapte, mine. Uite, am găsit aici. Unde vină? Uite aici. Da. Lângă. E mare? Micuță, dar este morcov. Uite de sus. Nu știu. Uite, văd. Încoa. Ah, văd. Niște cărbune, hai că e nevoie de cărbune. Avem 17 minute deja filmate. 17 minute. Da, primul episod îl facem așa de vreo 20-25 de minute. Ok. Bun, hai că mai... Mă, ce frumos se aude când spargi acum. Aici înainte cum se auzea, nu se auzea atât la fel. Se auzea puțin mai închis. A, uite, mi-ești aici. Nu știu, am Uite. băgat de seamă. Uite iarbă. Joci cu texture pack-ul? Da. Eu nu l-am. Că nu l-am pentru un nou, nu contează. Dar nici al meu nu e de unul nou. De fapt, inventarul când e, nu e la fel, e băguit. Nu e de unul nou. Vezi? Unde ești? Dar nu contează, în afară de... Tot acolo ești în cave? Nu, sunt aici, în spatele tău. Unde? Uite-te, Hai să mergem să construim ceva. o mică cocioabă. Da, de fapt, hai acolo, mergem acolo și stăm acolo. Bă, dar noi am plecat prea departe de... Nu contează. Nu trebuie să mai murim. Da, nu contează. Important Unde era? Stăm în cave-ul ăla, facem în cave-ul acolo ceva. Ok. Cred că am găsit alt cave. Nu, e aceeași. Da? Aici Da. am spart eu. Bun. Facem așa, nivelăm pe aici puțin. Stai așa, să mâncăm. Hai că să mănânc eu. Stai așa. Pune crafting-ul. Uite la mai. Pune-l jos. Așa. Facem prima dată o de aia să plantăm, că murim deja de foame. Și să închidem un pic să nu intre mult. Bă! Zi, Ce prost sunt. uite, facem așa. Gata. Dă-mi semințe și tot ce ai pe acolo să plantez. Imediat. Unde ești? Afară aceea. Mamă, și cartofi. Mor cum aveam și eu. Uite, ți-am dat tot. Sfieclă. Stai așa. Ne trebuie apică. Fă, mai ai... pune cuptorul și pune niște fier. Stai că-ți mai pun și eu de la cărbune, că mai am niște cărbune pe aici. Stai că am închis un pic aici să nu intre. Ok. Că am pus niște torțe. Așa. Ce frumos e casa asta. Da, e cea mai frumos. Pune ăla, cuptorul. Imediat. Ia.
Ai făcut două? Da. Stai la două. Pune fierul într-un. Stai așa. Nu mai e nicio pică pe aici. Uite pe aici. Stai mă, că nu mai trebuie. Adică pune fierul la prăjit. Vreau o găleată de fier, știi? Adică o găleată. Pentru apă, dar n-ai apă jos? Ba da. Ce frumos se aude și când dai cu sapa acum. Parcă m-aș duce la sapă cu sunetul ăsta. Dacă așa s-ar aude și în viața reală. Bun. Hai să plantez aici niște morcovei. Toate că ăștia nu prea ajută, dar hai să-i plantăm. Nu, ajută morcovii, ce Cartofii, ăștia e ca lumea. Așa, ce mai am pe aici? Niște... Am pus semințe am pus. Dar unde le plantezi tocmai? Ce e lângă noi. Cu zăbă. Hai că vin și eu acum să facă zi imediat. Bun, ăștia cred că putem să-i băgăm la prăjit deja. Fă-mi o loc. N-ai un pic de fân? Ba da, am 3. Ia Tu dă. mi-ai dat. Ia. Ți le-am dat, nu? Mi-ai dat semințe. Da. Nu știu ce dracu făcusem. Am apăsat pe Q, cred Să că nu e mor greșit. aia. Că o ducem în casă. Bagă-te în pat repede, Glonga. Păi cum ăsta? Închid-o. Stai așa. Asta e nisip, stai. Avem deja una. Mai trebuie una. Gata. Fai de două, să nu poți să iasă. Da, o dracă nu este. Să putem sărim și noi. Nu o gândește ea, că e oai. Hai, bagă-te la somn. Ia face așa. Gata. Așa. Bagă-te la somn și episodul următor începem de la dormit de aici. Stai, Da, fraților. Oh, Și pentru cei care nu mă Frate, cunosc nu din mă- episodul... Nu merge? nu. Gata. Gata. Ok. Din episodul Joker, aveți canalul meu în descriere, canalul Joker este în descrierea mea. Și episodul 2 îl vom începe direct de aici. Nu uitați că dacă vreți să vă alăturați seriei Villagers, trebuie să ne contactați pe Skype sau pe Facebook. Ai Facebook, nu? Da. O să aveți toate detaliile în descriere. Perfect. Plus canalul meu, plus canalul Da. lui, plus toate drăciile. Și dacă apreciați această serie, nu uitați și voi să dați un like și să vă abonați. Noi am fost Villagers și ia vină cu asta, așa. Stai. F5. Eu sunt fetiță. Ok. Dă step-up. Hai. Nu, pleacă de aici, pleacă. Ok. Pa, pa! Bye.